Ion și cu fisul mergeau pe marginea drumului, la țară, drum de la cu praf mult și vorbeau de ale lor. Cum mergeau, trece o mașină cu numere străine, oprește, lasă geamul jos și șoferul întreabă: "Do you speak English?" Ion se uită și ridică din numeri. Fisul, mai școlit că făcuse vreo 5 ani de școală până în clasa a treia, zice: "Șoferul mai încearcă o dată. Sprechen Sie Deutsch?" Ion, fisul: "Parlez-vous français?" Ion, fisul: "Șoferul mai încearcă cu spaniolă și italiană, după care renunță și pleacă mai departe." Copilul se uită lung și oftează: "Ai văzut, mă, tata, câte limbi străine știa?" Și ce folos a avut? Cam așa ca șoferul mă simt și eu când interacționez cu funcționarii statului român. Astăzi, despre asimetria informației. Asimetria informației este situația când într-o negociere, într-o tranzacție, una din părți are mai multe informații decât cealaltă și nu le împărtășește. Te-ai aștepta că vânzătorul are mai multe informații decât cumpărătorul și va folosi chestia asta exclusiv în folosul lui. Dar nu e întotdeauna așa. Sunt suficient de multe cazuri în care cumpărătorul are mai multe informații. De exemplu, ce buget are disponibil atunci când caută să cumpere ceva. Sau comportamentul și stilul de viață atunci când își face o asigurare. Unul din efectele neașteptate ale asimetriei informației este scăderea prețului mediu pentru un produs. Un tip care a luat și premiul Nobel în economie dă un exemplu cu piața de mașini second-hand, în care vânzătorii știu mai bine decât cumpărătorii ce eventuale probleme au mașinile. Din cauza că nu împărtășesc toate informațiile, clienții au tendința să plătească sau se așteaptă să plătească un preț mai mic. Dar dacă prețul e prea mic, atunci vânzătorii de mașini în bună stare sunt demotivați să-și mai vândă mașina și se ajunge ca piața să fie de fapt formată din mașini proaste. Așadar, dacă tot mă aștept să fie o porcărie, nu mai bine să dau bani mai puțin și să iau o chinezărie ieftină de pe Temu? Cum pot vânzătorii să împiedice fenomenul acesta? Descriind cât pot de bine produsele și folosind referințe de la alți cumpărători, care să crească încrederea clientului prospectiv. În magazinul vinuldemiercuri.ro folosesc de câte ori am la îndemână referințe și descrieri de la Vivino. Dacă vreo 4.000 de oameni au dat apreciere de 4 puncte în medie pentru un vin, asta ar putea fi un indicator că produsul e bun. Intră pe site vinuldemiercuri.ro, caută Luetta Fiano și vezi dacă vrei să încerci. E bun! Noroc!